Uleiul e după televizor. Știi, nu? Și sare. Aici nu avem sare și piper, nu? Aoleu, nu pot să spăl. Folia unde e pusă? Michi, dacă deschizi dulapul, caută, uite-te că e pusă de-a curmezișul. Aci... Visezi mici făpturi cu boli nemai întâlnite ce se prăbușesc în zori. Sângerări și obscuritate și spaimă, că nimic nu mai emană căldură. Atunci aia are o mine gravidă și face aport. De 2 ori am făcut anul ăsta. A treia oară vezi că nu mai au. Bine, a treia oară